Seria Need for Speed a celor de la Electronic Arts nu a avut niciodată o identitate consistentă, incluzând fie curse cu mașini exotice, fie întreceri ilegale urbane sau chiar curse legale pe circuit. Ei bine, EA Games și creatorii seriei Burnout, Criterion Games, au încercat cu noul Need for Speed Hot Pursuit să se întoarcă la un concept mai vechi al seriei. Reușește însă noul joc să captureze atmosfera celor două titluri precedente Hot Pursuit sau este o simplă rablă demnă de cimitirul de mașini? Hot Pursuit nu pierde timpul cu introduceri lungi sau vreo poveste neinteresantă, ci te aruncă direct în modul carieră. Aici ai la dispoziție o serie lungă de evenimente la care poți participa, fie de partea vitezomanilor, fie de partea legii. Nu toate cursele sunt disponibile de la început însă, cei care doresc să participe la acestea fiind nevoiți să muncească din greu. Fiecare din cele două ramuri ale modului carieră are propriul sistem de evoluție, în funcție de performanța în eventuri, jucătorii colectând bounty, echivalentul experienței din Hot Pursuit. Acest bounty se câștigă atât prin câștigarea de curse, cât și prin îndeplinirea de condiții unice pentru fiecare carieră. Racerii trebuie să conducă cu o viteză cât mai mare, pe contrasens și să se ferească de cât mai multe capcane ale poliției, în timp ce forțele de ordine sunt nevoite să-i aresteze într-un timp cât mai scurt, folosind resursele pe care le au la dispoziție. Aceste lucruri creează o dinamică interesantă între cele două facțiuni, fiecare dintre ele având particularitățile sale legate de gameplay. Atât poliția cât și racerii au la dispoziție câte 4 arme pentru a se sabota reciproc. Spike Strip-ul și MP-ul sunt comune ambelor tabere, dar racerii dispun de un turbo boost ce propulsează mașinile la viteze inimaginabile și de un dispozitiv de bruiaj pentru a îngreuna comunicarea între forțele de ordine. Poliția, în schimb, are la dispoziție posibilitățile de a pregăti un roadblock și de a chema în ajutor un elicopter ce aruncă Spike Strips. Toată experiența Need for Speed Hot Pursuit este prezentată prin intermediul Autolog, o combinație perfectă între un meniu principal, o rețea socială și un leaderboard care ține jucătorul tot timpul la curent cu performanțele prietenilor. Astfel, fiecare cursă devine un câmp de luptă în care fiecare jucător se chinuie să obțină performanțe cât mai bune. Sunt reținuți timpii pentru absolut fiecare event, iar în momentul în care unul a fost doborât, Autolog anunță și chiar îndeamnă jucătorul să revină și să-și apere locul pe speedwall. Fiecare performanță poate fi notată pe peretele personal, foarte asemănător cu cel de pe Facebook, unde fie jucătorul, fie prietenii acestuia pot posta mesaje, imagini sau comentarii. Acest lucru adaugă o dimensiune socială complet nouă unui joc de curse și reușește să creeze un ecosistem de joc inovativ și funcțional. Pe parcursul avansării în nivel de oricare parte a legii, jucătorii sunt premiați cu noi vehicule care pot varia de la mașini nu foarte speciale precum Mazda RX-8 și până la rarități precum McLaren F1, Lamborghini Reventon sau Bugatti Veyron. Majoritatea mașinilor, inclusiv cele exotice, sunt disponibile atât pentru raceri cât și pentru polițiști, pentru ca niciuna din facțiuni să nu fie avantajată. Racerii pot participa în curse normale fără a fi urmăriți de poliție, în probe Hot Pursuit în care trebuie să câștige întrecerea în timp ce sunt urmăriți, Gauntlet în care un singur racer trebuie să termine cursa înainte de a fi prins, Time Trial în care obiectivul este obținerea unui timp cât mai bun și Duel în care două mașini se luptă pentru supremație. Polițiștii însă trebuie să oprească vitezomanii înainte de a ajunge la sfârșitul curselor în Hot Pursuit sau să stopeze un anumit infractor în cadrul unor scenarii mai speciale în modul Interceptor. Modul Rapid Response, foarte asemănător cu Time Trial, este însă cel mai neiertător, fiecare greșeală adăugând secunde de penalizare în plus. Fie că joci ca racer sau ca polițist, există și posibilitatea de a explora lumea din joc fără a avea un obiectiv anume, putând astfel descoperi noi scurtături sau zone. Acest mod se numește Free Drive și amintește puțin de jocul precedent al celor de la Criterion, Burnout Paradise, dar lipsa de activități în cadrul acestuia îl face uitat foarte repede. Pentru că rivalitatea în cadrul Autolog nu era de ajuns, Criterion a inclus și un mod de multiplayer online bazat pe eventurile din modul carieră. Acestea pot fi curse clasice, probe Hot Pursuit sau Interceptor, fiecare mașină de curse sau de poliție fiind condusă de un alt jucător uman. Câteva aspecte fac confruntările multiplayer și mai atractive. Astfel, Hot Pursuit reușește să elimine lagul aproape complet, iar eventurile online îi răsplătesc pe jucători cu experiență ce se acumulează la totalul din single player. Cei care așteptau o experiență arcade rapidă și antrenantă se vor simți ca acasă în noul Hot Pursuit. Totuși, jocul este orientat către cei care au mulți prieteni ce dețin la rândul lor acest titlu. Aceștia sunt avantajați în fața celor care joacă singuri, implementarea sistemului Autolog precum și componenta multiplayer fiind elocventă în acest sens. De asemenea, controlul mașinilor se poate dovedi un pic cam greoi și neresponsiv față de alte titluri din categoria sa, accentul fiind pus pe spectaculozitate în dauna realismului.
Criterion sunt cunoscuți pentru fidelitatea vizuală caracteristică jocurilor lor precedente, iar tradiția este continuată și de Hot Pursuit. Totul este realizat în mare detaliu, de la excelentele modele ale mașinilor și până la texturile de pe trasee. Deși jocul este bazat în mare parte pe curse dintr-un punct într-altul, Seacrest County nu este deloc plictisitor, incluzând mai multe forme de relief și locații inedite. Astfel, cursele pot avea loc în păduri, lângă plaje, pe un munte zăpezit sau prin deșert, tranziția între oricare dintre acestea fiind făcută natural. Pentru a putea realiza o lume de joc atât de mare și diversă, Criterion a colaborat cu echipa DICE, iar rezultatul este demn de laudă. Mașinile se vor lovi des în Hot Pursuit, iar Criterion a avut grijă să realizeze un sistem de damage satisfăcător din punct de vedere vizual, însă nu tocmai realist. Deși nu la fel de violent precum în titlurile Burnout, damage-ul din Hot Pursuit permite mașinilor să se îndoaie sau chiar să se desprindă în bucăți. Este o plăcere cu adevărat diabolică să poți vedea un Bentley, Lamborghini, Bugatti sau exclusivistele mașini Koenigsegg avariate, fără speranța de a fi reparate. Nici partea auditivă nu dezamăgește, motoarele mașinilor, scârțitul roților și zgomotele de impact fiind convingătoare. Coloana sonoră însă este o combinație între muzică house, drum and bass, rock și hip-hop, îndeajuns de variată pentru a nu putea fi pe gustul tuturor. Need for Speed Hot Pursuit reușește să ofere cea mai bună experiență arcade din toate jocurile cu mașini lansate în 2010. Atracția principală rămâne sistemul Autolog, ce poate oferi luni întregi de rivalități, modul multiplayer făcându-se de asemenea remarcat. Ei și Criterion adaugă conținut periodic prin intermediul pachetelor DLC, în încercarea de a păstra experiența de joc la fel de proaspătă de-a lungul timpului. Dacă încă nu aveți Hot Pursuit și căutați un arcade racer de calitate, The Gamecast vă asigură că nu veți regreta investiția de timp și bani în acesta.